Când Mercedes-Benz decide să intre într-un segment, nu o face pe jumătate. O face cu convingerea că fiecare vehicul care poartă steaua în 3 colțuri trebuie să fie cel mai bun din categoria sa, sau cel puțin trebuie să aspire să fie astfel. Acești 12 camioane reprezintă acea filosofie aplicată nișelor celor mai specifice ale transportului. Nu sunt cei mai mari, nici cei mai puternici, nici cei care ocupă cele mai multe titluri. Sunt cei care rezolvă probleme concrete cu o eficiență atât de germană încât se apropie de chirurgical. Aceștia sunt cei mai buni camioane de pe piață pe care Mercedes îi va scoate în acest 2026. Să începem! Numărul 12. Mercedes-Benz Atego 2026. Dacă există un camion care înțelege ritmul frenetic al orașelor europene și latinoamericane, acela este Atego. Nu este cel mai mare, nici cel mai frapant, dar este probabil cel mai inteligent din segmentul său. Noua generație 2026 a lui Atego a fost rafinată cu o obsesie aproape bolnăvicioasă pentru detaliile care fac diferența în viața de zi cu zi a livrării urbane. Raza sa de virare este atât de redusă, încât pare să sfideze logica dimensiunii sale, permițând manevre pe străzi înguste, unde alte camioane rămân blocate. Cabina, reproiectată cu colaborarea șoferilor reali, oferă o vizibilitate panoramică ce transformă punctele moarte în istorie veche. Dar inima fiarei este noul motor, o M930 și 4 de 5,1 litri, un 4 cilindri diesel care este pură poezie mecanică. Dezvoltat cu aceeași filozofie ca marile motoare ale mărcii, acest OM 934 oferă o putere conținută, dar suficientă, cu o curbă de cuplu atât de plată încât șoferul abia observă schimbările de înclinație. Fiabilitatea sa este de așa natură încât mulți proprietari de flote îl consideră o investiție mai degrabă decât o cheltuială. Știu că Atego va fi acolo în fiecare dimineață, pornind de la prima cheie, indiferent de trecerea timpului. Pentru flotele de livrare care au nevoie să maximizeze productivitatea fără a renunța la calitate, Atego 2026 nu este o opțiune, este singurul răspuns rațional. Numărul 11. Mercedes-Benz Econiq 2026. Există munci pe care niciun șofer nu visează să le facă, dar pe care cineva trebuie să le facă. Colectarea deșeurilor este una dintre ele, iar Mercedes a decis acum câteva decenii că cei care realizează această muncă merită ceva mai bun decât un camion adaptat la întâmplare. Econiq s-a născut din acea reflecție, iar versiunea 2026 duce acea filosofie la maxima sa expresie. Podeaua sa joasă caracteristică nu este un capriciu estetic, este o soluție ergonomică ce permite operatorului să urce și să coboare din camion de 10 de ori pe zi, fără a-și uza genunchii sau spatele. Vizibilitatea panoramică cu un parbriz care înconjoară practic întreaga cabină, elimină punctele moarte și reduce drastic riscul de accidente în mediile urbane aglomerate. Dar Econiq nu este doar confort și siguranță, este de asemenea o mașină incredibil de durabilă. Proiectat specific pentru munca municipală, șasiul său este ranforsat pentru a suporta ciclurile continue de încărcare și descărcare, opririle constante și pornirile în pantă cu greutatea maximă. Transmisia automată, integrată cu sistemele de lucru, permite șoferului să se concentreze pe manevră fără a se preocupa de schimbări. În orașele cele mai exigente din Europa, Econiq este standardul nescris față de care se măsoară toți ceilalți și în 2026 rămâne de neînlocuit în nișa sa. Numărul 10. Mercedes-Benz Unimog U430 2026. Există vehicule care nu se lasă clasificate ușor. Unimog este unul dintre ele. Nu este exact un camion, nici un tractor, nici o mașină de șantier, este toate acestea în același timp și mult mai mult. U430 2000/120 și 6 este evoluția unei legende care a început în 1946, când inginerii de la Mercedes au proiectat un vehicul polivalent pentru agricultura de după război. 78 de ani mai târziu, Unimog rămâne regele incontestabil al versatilității. Sistemul său de priză de putere față, spate și centrală îi permite să se cupleze la sute de accesorii diferite, cositori pentru întreținerea
acostamentelor autostrăzilor, pluguri de zăpadă pentru deschiderea trecătorilor montane, măturătoare pentru curățenia urbană, echipamente de perforare pentru lucrări geotehnice. Unde alții au nevoie de o flotă întreagă de mașini specializate, Unimog se mulțumește cu un singur vehicul și o colecție de accesorii. Dar ceea ce uimește cu adevărat la U430 este rezistența sa mecanică. Există Unimoguri care lucrează în minele de sare din Alpi, în podgoriile din Burgundia, în junglele din America de Sud și în deșerturile Africii, cu decenii de serviciu în spate și fără semne de oboseală. Întreținerea sa este simplă, aproape primitivă în comparație cu sofisticarea altor Mercedesuri, deoarece este proiectat pentru a fi reparat în orice loc din lume de către orice mecanic cu unelte de bază. Unimog U430 2026 nu este un camion. Este o mărturie că adevărata inginerie nu este cea care complică lucrurile cel mai mult, ci cea care le simplifică până le face eterne. Numărul 9. Mercedes-Benz Z-Cross 2026. Dacă Unimog este vehiculul de teren versatil, Z-Cross este exploratorul imposibilului. Proiectat să opereze în locurile unde harta devine neclară și drumurile dispar, Z-Cross este instrumentul ales de armate, expediții științifice și organizații umanitare care au nevoie să ajungă acolo unde niciun alt vehicul nu poate. Filosofia sa de proiectare este radical opusă tendinței moderne. În loc să adauge complexitate electronică, Z-Cross simplifică la maximum. Motorul său, un 6 cilindri în linie de 7,2 litri, este deliberat mai puțin sofisticat decât cele ale fraților săi de șosea, deoarece este gândit să fie reparat cu mijloace limitate în orice colț al planetei. Șasiul său, cu lonjeroane drepte și construcție robustă, poate suporta sarcini și torsiuni care ar face orice alt camion să plângă. Cabina sa, disponibilă în versiuni deschise sau închise, poate fi echipată cu blindaj ușor sau cu sisteme de supraviețuire pentru condiții extreme. Pe rutele din Sahara, în junglele Amazonului, în stepele Mongoliei, Z-Cross este camionul la care apelează cei care nu își pot permite luxul de a rămâne blocați. Pentru că atunci când Z-Cross se oprește, nu este pentru că s-a stricat, este pentru că a ajuns la destinație, iar acea destinație este de obicei acolo unde niciun alt camion nu a călcat vreodată. Numărul 8. Mercedes-Benz Arocs 2026. Construcția este iadul camioanelor. Praf, noroi, sarcini excentrice, terenuri neregulate, lovituri, vibrații. Un camion de șantier trăiește o viață scurtă și violentă și doar cei mai puternici supraviețuiesc. Arocs s-a născut pentru a fi acel supraviețuitor, iar versiunea 2026 duce acea forță la limita posibilului. Șasiul său este construit cu oțeluri de înaltă rezistență în configurații care pot ajunge până la 40 și 1 de tone de greutate brută combinată. Suspensiile cu arcuri foi ranforsate sau pneumatice de înaltă capacitate sunt proiectate pentru a absorbi impacturile cele mai brutale, fără a le transfera restului vehiculului. Transmisia PowerShift 3, specific calibrată pentru aplicații de șantier, gestionează schimbările cu o inteligență care anticipează nevoile terenului, mai multe rotații pe urcările noroiate, schimbări mai lungi pe coborâri, retenție când greutatea împinge. Dar Arocs nu este doar mușchi, este și cap. Sistemul său de control al presiunii pneurilor permite șoferului să ajusteze aderența din cabină, trecând de la asfalt la noroi, fără a coborî din camion. Asistenții de pornire în rampă și de coborâre controlată transformă manevrele imposibile în rutine sigure. Iar cabina, deși funcțională, oferă un nivel de confort pe care șoferii de șantier nu l-au cunoscut niciodată. Arocs 2026 este titanul pe care firmele de construcții îl aleg atunci când proiectul este prea mare pentru orice alt camion. Și când proiectul se termină, Arocs rămâne gata pentru următorul. Numărul 7. Mercedes-Benz Actros L 2026 ediție de lux. Ajungem la finalul acestui prim capitol cu o versiune care privește direct în ochi cei mai exigenți șoferi. Actros L nu este un camion oarecare, este expresia maximă a ceea ce Mercedes poate oferi atunci când elimină toate limitările de buget. Proiectat pentru șoferul care petrece mai mult timp în cabină decât în propria casă, Actros L este un apartament pe roți cu finisaje de primă calitate.
Scaunele, tapițate în piele de înaltă calitate cu reglaje electrice și memorie, se adaptează corpului fiecărui șofer ca o mănușă. Patul de dimensiuni generoase dispune de o saltea de înaltă densitate și lenjerie de pat, care rivalizează cu cea a unui hotel de 5 stele. Izolarea acustică a fost dusă la un asemenea extrem încât, odată închise ușile, vuietul motorului dispare complet, lăsând doar liniștea și posibilitatea de a se odihni cu adevărat. Tehnologia, desigur, este prezentă în fiecare colț. MirrorCam înlocuiește oglinzile tradiționale, îmbunătățind aerodinamica și vizibilitatea nocturnă. Sistemul Multimedia Cockpit, cu ecrane de înaltă rezoluție, integrează navigația, divertismentul și controlul vehiculului într-o interfață intuitivă. Asistenții de conducere în dotarea de serie transformă fiecare călătorie într-o experiență relaxată. Actros L nu este un camion pentru a munci, este un camion pentru a trăi. Iar pentru șoferul care înțelege că calitatea vieții pe drum este la fel de importantă ca rentabilitatea călătoriei, nu există altă opțiune care să merite efortul. Acestea și-au demonstrat valoarea în nișele cele mai exigente, de la gunoiul orașului până la explorarea djunglei. Dar cele 6 care urmează sunt vârful, elita, tot ce este mai bun. Sunt camioanele care definesc stadiul actual al tehnicii în transportul mondial. Iar numărul 1 nu este doar cel mai bun Mercedes, este pentru mulți cel mai bun camion din lume. Numărul 6, Mercedes-Benz Unimog, U5020 și 3220 legenda câmpului. Dacă Unimog U430 este vehiculul de teren versatil, U5020 și 3 este fiara indomabilă. Această versiune extremă duce conceptul de mobilitate pe teren imposibil, la cote care par de science fiction, proiectat specific pentru pante care ar face să pălească o capră neagră și terenuri care par scoase de pe altă planetă. U5020 și 3 este vehiculul ales de cei care lucrează acolo unde harta devine albă și cuvântul drum își pierde semnificația. Secretul său stă în geometria șasiului său și în inteligența transmisiei sale, capabil să se încline lateral până la grade pe care orice alt vehicul le-ar considera preludiul răsturnării. U5020 și 3 menține tracțiunea datorită unui sistem de blocare a diferențialelor care acționează cu precizie milimetrică. Pneurile de volum enorm și presiune scăzută se adaptează terenului ca șenilele, distribuind greutatea pentru a nu se scufunda în noroi și a nu patina pe stâncă. Dar cel mai uimitor lucru la U5020 și 3 este simplitatea sa mecanică în mijlocul atâtei sofisticări. Mercedes a proiectat acest Unimog pentru a putea fi reparat în orice loc din lume de către orice mecanic cu unelte de bază. Armatele din jumătate din Europa îl utilizează, expedițiile științifice îl adoră. Echipele de salvare montană nu concep să lucreze fără el, pentru că atunci când U5020 și 3 pătrunde în sălbăticie, nu o face cu aroganța tehnologiei, ci cu umilința celui care știe că întoarcerea nu este garantată. Și totuși, întotdeauna se întoarce. Numărul 5, Mercedes-Benz Arox 8x8 2026. Există munci care nu sunt pentru orice camion. Vorbim despre mine în aer liber, unde cupele încarcă 10 de tone de minereu la fiecare lopată. Vorbim despre mari lucrări de infrastructură, tuneluri care traversează munți, baraje care schimbă cursul râurilor. Pentru acele munci, Mercedes a creat Arox 8x8, configurația cea mai extremă a gamei sale de construcții. 8 roți motrice, fiecare dintre ele capabilă să primească puterea motorului și să o transmită terenului cu o agresivitate controlată. Un șasiu ranforsat până la limita a ceea ce este fizic posibil, cu lonjeroane de profil înalt și întărituri transversale în fiecare punct critic. O transmisie PowerShift 3 calibrată specific pentru a trage sarcini care ar face să explodeze orice alt camion. Dar Arox 8x8 nu este doar mușchi, este și inteligență. Sistemul său de control al tracțiunii este capabil să detecteze când o roată pierde aderența și să redistribuie puterea către celelalte 7 în milisecunde. Frânele sale, cu disc pe toate roțile cu răcire ranforsată, pot opri zecile de tone de greutate brută, chiar și pe pantele cele mai pronunțate. Iar cabina, deși funcțională, oferă șoferului un nivel de confort care îl face să uite că operează o mașină de proporții titanice. Când proiectul este prea mare pentru orice alt camion, când logistica devine un coșmar și doar forța brută o poate rezolva, Arox 8x8 este răspunsul. Nu există dezbatere, nu există alternativă.
doar el. Numărul 4, Mercedes-Benz Actros, Edition 2 2026. Există camioane care se cumpără pentru a munci și există camioane care se cumpără pentru a visa. Actros Edition 2 aparține fără îndoială celei de-a doua categorii. Această ediție limitată, din care doar câteva sute de exemplare vor vedea lumina zilei, este maxima expresie a ceea ce Mercedes poate oferi atunci când cuvântul buget dispare din dicționar. Fiecare detaliu a fost îngrijit cu o obsesie care se apropie de bolnăvicios. Finisajele interioare din piele de cea mai înaltă calitate sunt cusute manual de artizani care au învățat meseria de la părinți și bunici. Inserțiile de lemn real, selecționat din păduri sustenabile și tratat cu lacuri care durează decenii, împodobesc bordul și ușile. Emblemele Edition 2, discrete dar neechivoce, amintesc șoferului că se află în fața a ceva unic. Dar Actros Edition 2 nu este doar o față frumoasă, este și cel mai avansat camion din punct de vedere tehnologic din generația sa. Încorporează toate sistemele de siguranță și asistență disponibile în catalogul Mercedes, de la Active Brake Assist 6 până la Side Guard Assist, trecând prin Front Guard Assist. Motorul său OMIM 470 și 1 a fost calibrat specific pentru această ediție, oferind un răspuns mai imediat și un sunet mai grav și satisfăcător. Iar cabina sa, cea mai mare montată vreodată pe un Actros, oferă un spațiu de lucru și odihnă care nu are rival. Actros Edition 2 nu este un camion pentru oricine. Este pentru colecționarul care și muncește, pentru șoferul care înțelege că viața pe drum merită aceleași luxuri ca oricare alta. Este în definitiv combinația perfectă între exclusivitate și performanță. Și când vor trece pe autostradă, toți vor ști că nu văd un camion oarecare. Numărul 3, Mercedes-Benz Actros L 2026. Dacă există un camion care reprezintă tot ceea ce Mercedes știe să facă, acela este Actros L. Nu este o ediție specială, nici o versiune extremă, nici un experiment tehnologic. Este nava amiral prin excelență, rezultatul a decenii de perfecționare obsesivă, camionul la care visează orice șofer de lungă distanță. Versiunea 2026 duce acea excelență la un nivel care pare de neatins pentru orice competitor. Cabina sa, cea mai mare montată vreodată pe un Actros, este un spațiu diafan, unde fiecare centimetru a fost valorificat cu inteligență. Scaunele, de nouă generație cu reglaje electrice și memorie, se adaptează corpului fiecărui șofer cu o precizie care se apropie de chirurgical. Patul, de dimensiuni generoase și saltea de înaltă densitate, permite o odihnă reparatoare după runda de ore interminabile. Sistemul MirrorCam, care înlocuiește oglinzile tradiționale cu camere de înaltă definiție, îmbunătățește aerodinamica și vizibilitatea nocturnă în mod spectaculos. Dar adevărata inimă a lui Actros L este motorul OM 470 și unul de ultimă generație. Acest 6 cilindri în linie de 12,8 litri a fost rafinat până la limita posibilului, oferind o eficiență a combustibilului care se apropie de imposibil, fără a sacrifica un pic de fiabilitate. Transmisia PowerShift 4 cu algoritmi de învățare care anticipează terenul și optimizează fiecare schimbare, transformă fiecare călătorie într-o experiență de o fluiditate inegalabilă. Iar sistemele de siguranță cu Active Brake Assist 6, Side Guard Assist și Front Guard Assist stabilesc noi standarde în protecția șoferului și a pietonilor. Actros L 2026 nu este doar un camion, este un cămin, un birou și o declarație de principii pe roți. Și când îl conduci, înțelegi de ce Mercedes este Mercedes. Numărul 2, Mercedes-Benz e-Actros 600 2026. Timp de ani de zile, electrificarea transportului greu părea un vis îndepărtat, o promisiune tehnologică ce nu se mai materializa niciodată. e-Actros 600 a îngropat acel scepticism pentru totdeauna. Acesta nu este un prototip, nici o ediție limitată pentru expoziții. Este primul camion electric greu de la Mercedes, proiectat pentru producție în serie și pentru a munci la fel de din greu ca orice diesel. Autonomia sa de 500 de kilometri cu o singură încărcare nu este o estimare optimistă, ci o garanție susținută de un pachet de baterii de ultimă generație cu chimie de densitate extremă și gestionare termică avansată. Când bateriile se epuizează, capacitatea de încărcare rapidă permite recuperarea
a 80% din energie în mai puțin de o oră, timpul unei pauze de masă. Dar ceea ce impresionează cu adevărat la e-Actros 600 este trenul său de rulare. Proiectat specific pentru a suporta exigențele transportului greu, cu motoare electrice, cu magneți permanenți și o transmisie cu 2 viteze care optimizează livrarea cuplului în orice situație, acest e-Actros promite o durabilitate comparabilă cu cea a oricărui diesel. Testele în condiții reale, cu flote europene parcurgând mii de kilometri, au demonstrat că e-Actros nu este doar curat, ci și rentabil. Costul pe kilometru, însumând energia și întreținerea, este semnificativ inferior celui al unui camion convențional. Iar pentru companiile care trebuie să respecte reglementări de mediu tot mai stricte, e-Actros 600 nu este o opțiune ecologică. Este o decizie pur economică îmbrăcată în verde. Viitorul transportului este deja aici. Și vine cu stea. Numărul 1, Mercedes-Benz Actros, generația 2026 cu motor OM 470 și 1 de ultimă generație. Nu putea fi altul. Nu există dezbatere, nu există discuție, nu există un loc 2 care să se apropie de el. Actros este de decenii standardul față de care se măsoară toate camioanele europene, iar generația 2026 duce acea excelență la un nivel care pare definitiv. Fiecare componentă, fiecare sistem, fiecare detaliu a fost pus sub semnul întrebării, reproiectat și optimizat cu o obsesie pe care doar germanii sunt capabili să o susțină. Noul motor OM 470 și 1 este bijuteria coroanei. Rafinat până la limita a ceea ce este fizic posibil, acest 6 cilindri în linie de 12,8 litri oferă o eficiență a combustibilului la care inginerii concurenței se uită cu neîncredere. Injecția cu presiuni de peste 2700 de bari pulverizează motorina în particule atât de fine încât arderea este aproape perfectă. Gestionarea termică, cu sisteme care mențin motorul la temperatura optimă în orice condiție, reduce pierderile prin frecare și prelungește durata de viață utilă. Transmisia PowerShift 4 cu algoritmi de învățare conectați la GPS anticipează fiecare pantă, fiecare curbă, fiecare schimbare de nivel, selectând treapta perfectă înainte ca șoferul să fie conștient că are nevoie de ea. Cabina, reproiectată cu colaborarea a sute de șoferi reali, oferă un spațiu de lucru și odihnă care nu are rival în industrie. Scaunele, dispunerea comenzilor, calitatea materialelor, izolarea acustică, climatizarea, totul la Actros 2026 este gândit pentru ca șoferul să ajungă proaspăt la finalul zilei, oricât de lung ar fi fost. Iar siguranța cu sistemul Active Brake Assist 6, capabil să detecteze pietoni și bicicliști chiar și în condiții de vizibilitate scăzută, cu Side Guard Assist, care supraveghează unghiurile moarte, și Front Guard Assist, care protejează partea din față, stabilește noi standarde în protecția vieților. Actros 2026 nu este doar un camion. Este culminarea a 125 de ani de obsesie pentru perfecțiune pe roți. Este expresia cea mai epurată a unei filosofii care înțelege transportul nu ca o necesitate, ci ca o artă. Și de aceea, fără niciun fel de îndoială, ocupă numărul 1 pe această listă. Pentru că, atunci când vezi steaua la orizont, știi că ești în fața a ceea ce este mai bun. Iar ce este mai bun, în 2026 se numește Actros. Steaua în 3 colțuri nu este doar o emblemă, este o promisiune îndeplinită de nenumărate ori de-a lungul a mai bine de un secol. Aceste 12 camioane reprezintă tot ce este mai bun din ingineria germană aplicată transportului. De la umilul Atego, care face livrări în orașe, până la titanicul Actros, care traversează continente, trecând prin indestructibilul Unimog, care lucrează acolo unde nu există drum, Mercedes a demonstrat că calitatea nu este un accident, ci o obsesie. În acest 2026, dacă te gândești să investești într-un camion care să nu te dezamăgească, care să dureze decenii și care să-și mențină valoarea ca puține altele, știi deja unde să privești. Abonează-te pentru mai multe analize despre mașinile care mișcă lumea și amintește-ți, când vezi steaua, știi că ești în fața a ceea ce este mai bun.